Bună ziua! Mă numesc Vințan Pavel Ilie. Mă ocup cu vânătoare. Vreau să vă prezint primul reguli de vânătoare. În primul rând, să nu mergeți la vânătoare fără autorizație. Următoarele fapte: să nu braconați în păduri. Următoarele fapte: să nu furați la animale sălbatice, sarea, cucuruzul și așa mai departe. Este o problemă mare aici cu mistrețe, tot prea mulți, da? E o problemă mare, trebuie să ocrotiți de lege. Altceva, e o problemă mare cu vânătoarea. E o problemă mare cu vânătoarea. De ce e o problemă mare cu vânătoarea? Că sunt prea mulți mistreți și e o problemă mare că îți ocrotiți de lege. Următoarele fapte: să nu mai braconați, că e pericol. Vințan Pavel Ilie de la Silvicultură, vreau să vă spun că să nu mai în pădure, de exemplu, acum încep cu pădurea. Să nu mai tăiați din pădure lemne nemarcate. O să nu mai dați cu țevi false pe piciorul pe ceată, că este interzisă. Este persoane care dau cu țavă falsă pe lemnul care îl fură, face furt de lemn în pădure. De ce face furt de lemn? Îți câștie proști de oameni care fură pădurea. Nu respectă cultura. Trebuie respectată cultura. Nu curăță, plinge clombe în pădure. Asta nu e respectare de cultură a pădurilor silvice. Vreau să vă spun că trebuie respectate. Când îs proști care vede oamenii cu peridoacele și cu camioanele care transportează lemne. Da, îs proști, nu sună pe numărul de telefon 112 să prinde hoți care fac hoții de lemne. Altul nu poate fura cu mașina mică și altul fură cu mașina mare. Asta cum se vine, respectatorilor? Alții vreau să vă mai spun prima melodie. Eu și cu pădurarul, pădure, pădure, prechi mare cu stejarul, pădure, pădure, și când pădure de vreau, pădure, pădure, nu-i întâlnești tata meu, pădure, pădure, oțul nu știu ce să facă, pădure, pădure, că cu mine nu se joacă, pădure, pădure, să tai de unde vreau, pădure, pădure, dar eu nu parcă Dumnezeu, pădure, pădure. Vințan Pavel Ilie de la Silvicultură. Trebuie să respectăm cultura a pădurilor silvice. E o problemă mare. Cel care nu respectă, care îl vedeți, sunați la numărul de telefon 112. Fii atent, nu oricum numărul de telefon este registrat. La revedere, spectatorilor, da, trebuie să ne ținem de lege. Trebuie să respectăm cultura a pădurilor silvice.